Salutare tuturor, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un nou episod. Ei bine, în acest episod vreau să vă spun că canalul meu, acela Alex Dragoș, a fost șters. Tableta s-a stricat, am dus-o la reparat și mi-au șters absolut tot. Și s-a șters tot. N-a mai rămas nimic. Poze, filmări, dar mi-au șters tot. Și acum mi-am creat un canal nou care se numește Alex the Fighter. Încă n-am postat niciun video, încă n-am poză de profil, dar probabil când o să fac eu mai departe o să... Aici e David. David. Aoleu, dar faceți în gură. Da. Și mi s-a șters tot. Și o să vă anunț eu când o să postez videouri pe canalul ăla. Atunci vă las cu bine. Pa, pa.